Prin satele liniștite ale României, trei tineri caută vocile trecutului, întâlnesc oameni, culeg povești, redescoperă rădăcini. Noi suntem călători în timp. Vino cu noi! Să rămână! Doamne ajută! Ne puteți spune, vă rugăm, cum vă numiți și câți ani aveți? Da, păi am mulți ai. Nu, mă numesc Cotoră Ana. Nu, și la toamnă, de mai trăiesc până atunci, în 2 decembrie, fac 82. Mulți înainte să aveți. Nu, a, păi... Vă mulțumim mult că ne-ați primit. Vrem să vă întrebăm, acum e Duminica Floriilor. Da, da. Ce tradiții aveți dumneavoastră aici în zonă sau ce tradiții păstrați când erați mai tânără în zonă de florii? Erau oameni mulți, dar acum nu mai sunt. Câte unul, un june. Nu mai sunt. Nu, meream la biserică, dar acum eu nu pot mere. Mă duc cișoarele astea râu. Dar la care biserică? Asta de aici de jos? La Pleașă, de la primărie la Vale. Da, da, da. Că noi de acolo aparținem, de biserica aia. Și ce tradiții erau? Ce se făcea? Cum se aranja casa? Când? Cum era? Bă, casa de sărbători, dar o aranjez când trebuie aranjată. Când e loc de aranjat? Când e murdară, trebuie să o aranjez. Și vă aduceți aminte ceva tradiții mai vechi, da, păi, în ziua de florii? Meream la biserică și lume multă și așa era. Și eram tânări și mai mulți oameni în casă. Noi din cât am fost, uite că am rămas în gură. Așa e viața, ăsta e ciclul vieții, din păcate. Numai Dumnezeu știe ce vrea cu noi. Nu știu de ce, de așa ceva nici nu poți. Nu poți vorbi. Dar hai să ne gândim la oamenii ăștia tineri, la noi, la tineri. Ce sfat ne-ați dat dumneavoastră nouă pentru viitor? Din trecutul dumneavoastră, cum... Dar ăștia tineri nu mai ascultă de ea bătrâni. Noi am venit să vă întrebăm, să vă cerem sfatul. Da. Deci am vrea să știm. Da. Să-l transmitem mai departe. Dar nu-l ascultă. Ăștia tineri fac ce știu ei și așa mai departe. Nu. Și nu mai sunt pe aici. O plecat lumea? Da, băi, ei bătrâni s-au dus pe halume și ei tineri ce să facă pe aici? Dar și eu am un nepot acolo, acolo din deal, la șură. Na. Și apoi mai vine nepotul în vizită. Acum vine că doșin să-mi aducă pită și ce mai trebuie câteodată. Că până mai umblu, mai trebuie și să mânc. Aveți aici televizor? Am, dar nu m-am uitat la el. Și mi l-a tăiat. Adică l-a tăiat. N-am mai plăcit. Nu. Prima dată când au pus antena, 22 de lei și de acolo am ajuns până la 30, 40, ultimul 60. Yeah! La revedere! N-am mai dat bani. Dar nici nu m-am uitat. Acolo în căsuță, e acolo pe masă. Nu m-am uitat la el. Și apoi cum vă trece ziua aici? Ce faceți într-o zi? Într-o zi? Dacă nu-i sărbătoare. Mai am de pești, am mai avut găinile. Nu le mai putem ținea de ult, trăznilar. Nu, mai omorât, n-am numai o găină și copilul ăla mi-a cumpărat 5 pui. Dar-i ții un ciș. Vine vulpea? Uliu. Uliu? Doamne. Așa de mare Iuliu aici de ia găina. Omoră
vedeți cositoarea aia acolo, în șoprola? Da. Nu, acolo ni s-o băga la găini. Auzi. Na. Și două mi le omorând, mai am una. Dar ursul vine pe zonă. O fă pe aici, că i-am văzut urma. Și într-o sară s-a urcat în părul ăla, nici dincolo, de măr, în părul ăla. Și așa scutura de păr, să pțișe pere, să mânșe. Și eu, ce să știu, am avut un câine și mă uitam la televizor și o vi câinele lătra acolo lângă vramniță. Și să-l bată Dumnezeu, că doar nu vinea să latre așa. O fugit de urs. Și am ieșit acolo internat și am zis că dă-te jos de acolo, bată-te Dumnezeu după ce ai suit. Eu am crezut că e un om, o vi să mă sparie. Du-te, întreabă, scapă, s-o da jos și după cum o lătrat câinele s-o dus pe acolo în nișă. După la alții le-au scos porții din coteț. Zițăi, asta e cam de vă câțiva ai. Cum a fost viața aici? Toată viața ați trăit aici? Da, Cum a fost viața aici? și cu bune și cu rele. Ce-a fost? Ce vă aduceți aminte cel mai frumos de zona asta, de munți ăștia fai? Pe timpuri, ce făceam? Eram mai mulți în casă și nu se găsa așa și ara oamenii, toată lumea, ara cu boi, cu plug și cu... După aia dădea cu... Nu, cum să-i zic? Cu îmblățitul și cu grâul la moră și făceam pită și așa mai departe. Greu a fost destul, foarte greu. No, și de cosit, nu era cositor, cu cosa. No, și treburi de alea. Dar era mai tihnită, era mai în tihnă viața decât e acum? Era că era mai mulți oameni. No. Și acum, câte unul și une. Și dacă ar fi să dați timpul înapoi să faceți un lucru altfel decât l-ați făcut? Nu, nici un lucru mie nu mai trebuie. Nu, dar dacă ați putea să dați timpul înapoi, Înțeleg. Să schimbați ceva. ați schimbat ceva. Nu. Deci, Pe undeva acum e mai bine, că nu mai lucrăm atât. Dar eu nu mai pot, la mine s-o gătat. Nu. Și nu mai sunt. Acum cine mai mere să mai lucre în agricultură, cum lucram. Atunci așa era. dar ceva legende de când erați dumneavoastră tânără. Povești de astea de pe aici, de prin zonă, știți? Adică dacă dumneavoastră, Nu mai eu de știu. exemplu am o fetiță de 6 ani. Da. Dacă aș veni cu fetița mea de 6 ani aici la dumneitale și ai vrea să-i povestești dumneitale ceva de când erai tânără, de povești de aici, cu ele, cu... Ce i-ați povestit? Ce să-i povestesc? Eu nu știu ce să vă zic. Nu. Eram mai mulți și umblam, eram mai mulți copii și ne jucam și avea cine. Dar pe acum, Dar care erau jocurile din zona de aici, de la noastră? înapoi Ce vă jucați? Ce? Păi era că se făceau, cum era Saraș, era holdă, se făceau clacă de holdă. Lume multă la sesere și noaptea la distracție și tot erau, că era multă lume. Nu, dar pe acum cine mai face, că n-are cine. Câte un bătrân de ăsta nici de o treabă. La ce distracție mai face? Am văzut? Pe păcatele. Iarna, de Crăciun ce făceați? Mergeați la colindat, vă strângeați? Da, mereau colindători, că erau destui. Și s-a aduna a doua zi la o casă și acolo s-a adunat lume multă și petrecere și avea cine și era bine. Și zăpadă aveam destulă, dar acum nici de vă câțiva ani nu mai fă. Păi ce să mai întâmplă, nu știu. Și când erați micuță, mergeați la școală? Da, Departe școala? 5 clase am făcut. Și departe de aici școala? Cam departe, pe a întâia și pe a doua am fost în zona aia, în Cluj, zice, la Olceni. Departe o fost. Pe jos mergeați? Pe cușe, pe jos, dar, Cai, cu trăsătură. dracu,
Pe acolo nu poți umbla cu de-alea. Nu? Nu se putea, numai când mereai cu talpa. Înțeles. Nu, și de acolo a fost școală aici în Pleașă, de la primărie la Vale, și-o ars. Și s-a întâmplat cu ea, știu, focul. Și am terminat a 5-a în oraș, la liceu, clasa 5-a și la bună vedere că până mai mers, că nu m-a mai lăsat ai noștri. Da? Și Tata. dacă ar fi acum să Da. faceți o urare pentru toți oamenii de pe pământ, Să trăiască, să fie sănătoși, eu altceva ce să le doresc. și ce i-ați sfătuit să facă să ajungă la vârsta dumneavoastră? Ce sfat le-ați da? Cum să vă zic eu? Altul se duce mai iuce, altul mai târziu. Și acolo noi nu ne putem pune. Păi uite și copilul meu că eu am avut 2 copii. Nici nu știu cum să spui. La 57 de ani. O sta cu mine și ea. Că eu am stat așa cu părinții mei. Ca și m-am născut la casa asta. Părinții mei, după aia omul meu, la toamnă are 25 de ani de când e singură. Și acum Ania, în 24, sunt 4 ani de când mi s-a dus și copilul ăsta. Dumnezeu să-i odihnească. Da. Da. Cum să vă spun eu? O murit și omul meu, dar nu știu cum n-am fost așa necăjită ca acum. Apa asta m-a gătat de tătul. Nu. Și mai am copilul ăla Clondeal și un nepot. Că ăla o fost în Petroșani. Și ăla copil al meu, că acolo l-a dus și a făcut armata. La mine. Și acolo a rămas. Nu, și acum dacă s-a întâmplat necaz, ăsta în timp de o săptămână a fost gata. S-a întâmplat necazul ăsta, o vit înapoi. Că l-am chemat să vie, că altul pe șin să chemi. Copilul meu. Dai begeagul. Îl doare un cișor și așa e de negru cișorul, că acum e asta. Nu, și-a avut pensie. Nu știu cât ai are de serviciu, eu te ia pensia. Nu, și cum e aici, cu nepotul. Mai avem niște vași acolo și este pământ. Și de sărbători cum vă pregătiți acum? Dar pe acum, cum putem și cu ce avem. Nu. Pregătim câte ceva, că așa de când știu, tot așa a fost. Nu. Este ceva tradiție, nu știu, după slujba de înviere, vin copii pe la dumneavoastră, vă vizitează? Nu, păi nu, ai mei, dar alții străini nu vin, că cine să vie? Nu. Nu sunt copii care să vină prin sat la bunici și să... Nu. Nu vine nimeni că n-are cine. Dacă ce-ar vine careva, mere acolo, unii are la părinți, la... Eu n-am alți copii. Nepoți de la surori, îți departe. Adică nu-s departe. Am o nepotă în Teiuș. No, și am o soră în Odverem, dacă ați auzit de Odverem, dincolo de Lopade. De Lopadea ungurească. No, și are o juniere la popă, Nogna Mureș, și fișorul are o firmă de vași, mulce. O avut câte 200, apă nu știu acum câte are. E acolo lângă Ludoș. Pe zona asta de Mureș. Da. Da. Nu acolo e. Nu. Și alt nepot nu am, apă ea de acolo nu vin până la mine. Așa, dacă ne puteți spune, care e istoria casei? O vedem că are câțiva ani. Cam câți ani are casa? Da, e prenoită, că casa a fost acoperită cu paie, și pe tata meu o prenoit-o. Na, pe din jos mai este o cabană acolo. La, nu știu de
cât ai vine aici, nu chiar așa de mult. Și-a făcut cabana aia, dar n-are numai un fișor. Nu, ăla de azi toamnă s-a dus în Cluj. Scășa de pe chirie și ce știu ce lucră acolo. Nu am zis că el când o zis că se duce că nu vinge cabana. O zis că nu vinge. Nu, bă, treaba lui. Fiecare cu părerile lui și cu ideile lui. Nu poți contrazice pe nimeni. Cum era mai bine, pe vremea comunismului sau acum? După comunism? Și atunci era bine și acum mai... Cum era viața? Care era mai bună, viața, atunci sau acum? Era mai greu, cu munca. Era mai mulți oameni și mai arunca de pe unul pe altul și era mai bine. Dar acum ai numai câte unul singur. Ne ferește. Erau satele mai pline atunci. Da. Așa și pe dealul ăsta o fost plin de oameni și acum zi eu singură. Singurătatea asta e mare. Că tot așa am auzit spuind la radio că singurătatea doare, dar au dreptate. Da. Tot mereu spune. Acum mai aveți animale sau nu mai aveți? Avem acolo la șură. Da. Că acolo e grajdiu din Cluca și ea n-avem unele grijă și acolo. Da, să vede de și ea acolo. Nu, cu copilul ăsta am eu făcut acolo. El se ocupă de animale. Copiii ăștia, Da, nepotul și cu... Numai ăsta nu prea poate. Nu, că ăla și o putut, ăla s-a dus. Înțeles. Na. Timp de o săptămână, dragii mei, fuse gata. Așa e viața asta. Na. Și am zis că el să meargă măiucios, că nu mere, că îl bagă la COVID. Răzni iar cu COVID, cu că multă lume, strigă oamenii că multă lume a omorât. Apoi cum, ce s-a întâmplat pe acolo, Dumnezeu știe. Nu. Și apoi până și se întâmplă în cazul, tot întrebam, măi, Sabine, te doare ceva? Că așa l-o chemat, Sabine. Nu mă doare nimic. Măi, îl vedeam că, mai ales când urca la deal, să cam obosa. Mă, tu ce obosești? Da, și tu de ce obosești? Păi, dar nu te prinde tu cu mine, că eu sunt bătrână. Nu, uite, dragul meu. Timp de o săptămână, nu f-o căsătorit. Și am zis câte el, eu. Dar de mult, avea câte 30 de ani, cam așa ceva. Zic, mă, Sabine, să scapeți pe cineva, că eu nu trăiesc cu dealurile astea, că nu trăi nimeni cât trăiește un deal. Și zic, tu rămâi singur și atunci zic, mai greu. Nu, uite, dragii mei, ce se întâmplă. Na. Și eu nu m-am gândit în viața mea la așa ceva. Apă potabilă de la fântână aveți? Da, nu, de la izvor, dar mai acum nici de vreo, poate și o lună, nu mai vinea, că avem apa băgată de acolo nici de sus, e cam departe. Da. E făcut bazin, numai nu-i mare, că nu fă mare izvorul. Și tot a fost apă și tot o vii, dar acum nici o cam tras apile și nu vid, vinea numai așa ca o înșir de ață. Acum iar a început și-o dat drumul o țără, da. Și apoi când nu vine apa la robinet, de unde vă aduceți apă sau cum faceți? Păi este nipărâul la Nida și ăla o săcat. Acum mai vine și pe el apă, dar da, se vede. Și apoi mai răspund acolo jos după apă? Păi și, doar nu-i departe. Da. Vedeți? Așa. Abonează-te și lasă spiritul locului să te poarte în timp.